Încrederea în sine depinde foarte mult de sentimentul de a te simți capabil. Este necesar să învățăm pe copiii noștri să considere eșecurile ca experiențe utile în atingerea obiectivelor. Dacă părinții apreciază succesele copiilor și nu acordă prea mare importanță eșecurilor, impresia copilului despre el însuși este: sunt capabil și pot mai mult. Dacă părinții din contră atrag atenția asupra greșelilor fără să țină cont de progresele copilului, atunci mesajul primit de acesta este: nu sunt capabil de nimic. Iar în acest moment, copilul vede doar partea negativă a realității, doar lucrurile pe care nu reușește să le facă. Copilul trebuie ajutat să vadă partea pozitivă, să fie conștient de toate aptitudinile pe care le are.